Ce faci când primești un telefon și la capătul celălalt auzi o voce? În 3-4 ore suntem la Pol. Ce faci? Te așezi întâi comod, îți pui o gură de cafea și se aprinde țigara. Și după ce ai făcut chestia asta și ai fumat și ți-ai făcut ordine și un plan, pentru că ești chetros și nu vrei să faci comandă de ceva, le dai ce ai prin casă. Așa sunt eu, mai chetroasă. Am pregătit pentru dulce, am pregătit cărniță pentru toate gusturile, și pierd de pui, și porc, creveți pentru copii mofturoși care vor numai grecisme, niște cartofi să face repede un piure și să înceapă haosul. Etape. Punem repede la dezghețat cărnița. Cocuța mă aprobă. Ne apucăm de dulce, că ăsta trebuie să stea la rece. După care, între timp, cartofii de piure, salata o vom face atunci loco și să ne apucăm de haos. Șmecheră. Salam de biscuiți cu ochi de elefant, îi spun eu. Dacă mai trebuie, mai punem. Întindem asta. Deci asta e o viteză ce fac eu acum, că trebuie să stea la răcit în frigider. Trebuie să fie perfect întins. Acum punem astea. La fix s-au rupt. Le-am dat prin cacao. De ce? Ia să văd. Scrieți-mi în comentarii de ce credeți că le-am dat eu prin cacao. De ce credeți voi că le-am dat eu prin cacao? Și acum facem așa. Încercăm să rulăm cât mai perfect. După care îi dăm formă de salam în celofan. Am mutat pe celofan. Îl strângem cum putem și noi, respectiv eu. După care facem așa. Să-i dăm formă. Și să-i dăm formă de salam. Salam, ochi de elefant. Haosul s-a micșorat, salamul e gata, la frigi cu el. Haosul continuă. Aici am pus cartofi la fiert pentru piure, să avem fierți. Când ne așezăm la masă, înainte să ne așezăm la masă, doar îi amestecăm. Aici un pic de unt. Nu l-am lăsat să încingă, că mă grăbesc, ce să fac. Dăm focul mai mare și amestecăm, năbușim, prăjim, nici nu știu cum să zic, pentru copii, pentru saganachi. Creveții curățați de coadă, mațe și tot ce șpi, carcasă, nu știu, chestia tare. Eu astăzi sunt agitată. Mai agitată decât de obicei. Lăsăm ăștia câteva minute. Ăștia îi lăsăm la făcut câteva minute. 2-3 minute. Pentru că îi vom băga și la cuptor. Cartofii, cum spuneam, fierbem, oprim focul. În momentul în care ne așezăm la masă, dăm drumul, îi reîncălzim
un pic dacă apucă să răcească, ceea ce nu cred, că mai am un pic și sunt călcată de prieteni. Facem piureu, facem și friptura și am terminat bâlciu pe ziua de azi. Dar rămâneți în continuare cu mine să vedeți ce urmează. Puțină sare. Cu ăștia am terminat. Îi scoatem de aici. I-am și prins un pic. Am încercat să mă duc după niște usturoi, dar mi-am dat seama că l-ard, așa că m-am întors din drum. Deocamdată dau focul mic, scoatem ăștia și vedeți ce facem în continuare. În aceeași tigaie, că e păcat de ce și-a lăsat acolo, voi pune puțin ulei și roșii date pe răzătoare. Deocamdată. Punem condimente. Am pus sare, piper, îi pun un pic de oregano, i-aș pune și hota, că mă scoate din minți, dar nu merge, și ceapă. Un sfert de ceapă am aici. Acum o să se ia gust de la creveți și de la lipitură. O să desfacă și ce s-a lipise. Focul mare că ne grăbim și continuăm. Am pus puțină apă și bulion, că mai avem pe fundul borcanului. Și acum lăsăm să fiarbă. Să fiarbă bine. Gustăm potrivind de sare, piper. Și a doua rețetă aproape e gata. Sosulețul este gata. L-am dat acum de pe foc. Și să începem să punem în boluri. Eu voi face doar două, pentru că doi mofturoși am, care nu vor să mănânce decât grecisme. Acum punem scârnăviile astea. Aici e cooperativa Munca în Zadar, adică iau câte doi, după ce că mă grăbesc. Deci tot ce am făcut până acum mi-a luat cam 2 ore. Dacă avem prin casă ce ne trebuie, încropim repede o masă de dăm lecții la restaurante. Bine, dacă avem și chef. Iară sosulică. O rândă feta. Tăiată mai ca din topor, așa. Să nu băgăm totuși și mâna, că nu mănâncă doar ai mei.
Iar creveți. Și voi păstra puțină feta pentru final. Deci ăștia îi bag la cuptor un pic. Și când sunt aproape gata, scot și mai pun puțină feta să fie cât să aibă crustă. Deci ăștia acum merg la cuptor cam 10 minute. După care încă vreo 2-3 minute voi pune feta pe deasupra. O parte din mâncare este gata. Aperitivul nu vi l-am mai arătat, deci așa a ieșit. Pentru copii, saganaki, pentru adulți, piept de pui, cotlet, piure și salată de roșii. După ce terminăm astea, revin și cu desertul meu minune, ochii de elefant. Am fugit să păpăm și ne vedem puțin mai târziu. Și după cum se vede, unii nu mai au răbdare. Să mănâncă din picioare. Hopa! Cum ziceam, asta a fost mâncarea noastră de astăzi, pentru noi și pentru invitați. Mersi că a stat cu mine în bucătărie și am fugit să mâncăm. Vă pup!